Bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură general colectivă pentru prima lună a anului 2026, luna ianuarie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Dar înainte de a vedea ce ne spun cărțile oracolului frunzelor de ceai, așa cum v-am obișnuit, pun câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă a acestei luni. Să vedem așa o imagine de ansamblu de care sunt evenimentele cele mai importante. Nu scăpați nici voi de o mică povestioară astrologică, să vedem cum se anunță această primă lună din anul nou 2026. Trebuie să vă spun că vine 50-50. Ce înseamnă asta? Se anunță într-adevăr o formidabilă introspecție pentru semnul vostru în această lună, când Pluton în semnul vostru, mai ales pentru cei din primul decan, vor activa setea asta de a controla, dar în mod special se va activa setea de regenerare. Veți dori foarte mult să fiți voi așa cum sunteți voi, autentici, originali. Aș spune că sectorul financiar va primi de la Saturn și de la Neptun până pe 25 anumite lucruri care trebuiesc foarte bine structurate. Inclusiv chiar și acel noroc celestial care vă poate ajuta să vă fortificați mult mai bine finanțele într-o oarecare măsură, da? Să le aduceți mici îmbunătățiri. Căminul, în schimb, ar putea să-ți cauzeze ceva probleme, mai ales pentru cei din ultimul decan. Și vis-a-vis de, că tot vorbim de decani, undeva cred că la sfârșitul clipului sau poate în descriere să vă apară un clip pe care eu l-am făcut în anul 2025 despre zodii și decanii lor, și unde puteți obține niște informații și niște caracteristici importante, zic eu, de știut. În felul acesta puteți afla, pentru cei care sunteți interesați și poate care nu știți, în ce decan sunteți în Zodia Vărsător. Și aici am încheiat paranteza. Revenind la aspectele astrologice pentru voi în această lună ianuarie, pot apărea mici probleme, total neprevăzute, ceva ce ține de casă. Nu știu, poate că se mai strică ceva, nu știu, poate să apară orice, așa că fiți un pic mai atenți până pe 20 ianuarie, aș spune, când în sfârșit energiile bune vor ajunge la voi și veți primi tot sprijinul de care aveți nevoie. Dacă vorbim strict de cariera voastră profesională și de finanțele voastre, ar trebui să acționați un pic cu precauție până pe 23 ianuarie, să încercați să vă ascultați vocea interioară și să vă clarificați foarte atent care sunt prioritățile voastre în ceea ce privește munca, în ceea ce privește cariera voastră profesională. Începând cu 17 ianuarie, această lună, pe domeniul ăsta profesional și chiar și pe finanțe, vă cere foarte multă răbdare, care probabil că nu este tocmai punctul vostru forte. Totuși, Jupiter este destul de bine situat în sectorul profesional, așa că te va invita să crezi mai mult în voi, să credeți mai mult în voi, în puterile voastre și pot veni promisiuni destul de bune
desigur și cu avertizarea de a vă păstra în limitele legalității, a nu face lucruri care să vă rănească integritatea. De asemenea, știm foarte bine, începând cu 20 ianuarie, soarele intră în zodia voastră, așa că odată cu acest eveniment și în viața voastră vine o recunoaștere la nivel profesional. Dacă vorbim de viața sentimentală, așa per general, până pe 17 ianuarie, e posibil să fiți invitați să reflexionați mult mai intens la acest aspect al vieții voastre și nu este chiar prima jumătate a lui ianuarie, eu aș spune că nu este un moment tocmai indicat să acționați, ci mai degrabă să vă lăsați așa un pic purtați. Asta, desigur, numai în cazul în care inima voastră deja s-a îndrăgostit și atunci, posibil chiar de cineva de la distanță, și atunci ar fi bine totuși să așteptați, să mai așteptați un pic până după 17 pentru a vă recupera, ca să zic așa, bucuria iubirii, bucuria unei vieți sentimentale cu evenimente fericite și chiar pline așa de lumină. Haideți să vedem pentru cei care sunteți deja într-o pereche, aș spune că e posibil ca în cuplul vostru deja format să existe ori anumite secrete, ori anumite așteptări între voi și cealaltă persoană cu care voi formați un cuplu. Ar fi bine ca de pe 1 până pe 17 să vă coste un pic, să vă exprimați sentimentele în mod deschis. Iar lucrul ăsta poate fi interpretat greșit de către perechea voastră și chiar ar putea să aducă un pic de suferință din această cauză. Totuși, începând cu 20 ianuarie, Mercur în sfârșit vine și el și îți aduce acele cuvinte pe care nu le găseai, în așa fel încât să te poți exprima, să le poți rosti, în așa fel încât așteptările persoanei voastre dragi să fie îndeplinite. Dacă vorbim de cei singuri, luna ianuarie, mai ales în a treia săptămână din ianuarie, spune că vă arunc așa într-un zbor emoțional. Desigur, trebuie să țineți cont că trebuie să vă și perfecționați un pic partea asta sentimentală, iar conjuncția dintre Marte și Pluton începând cu 23 ianuarie poate să aducă o întâlnire foarte pasională în viața voastră. Ca și sfat astrologic, luna ianuarie pentru voi, dragilor, vă îndeamnă să acționați cu prudență înainte de 23 ianuarie, iar trebuie să știți că acțiunile haotice nu sunt deloc recomandate pentru că vă pot decepționa chiar și pe voi. Încercați să vă ascultați instinctul și să vă dați seama exact de ce anume aveți nevoie în viața voastră, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. E o lună care îți va pune la probă foarte mult răbdarea, care, așa cum am mai spus, nu prea este punctul vostru forte, nu prea este o calitate, ca să zic așa, des întâlnită la această zodie. Acum haideți să vedem și ce ne spun cărțile. Și avem Vulpița în prima săptămână întreagă, mai precis perioada 5-11 ianuarie. O șiretenie, o istețime care vă poate ajuta foarte mult pe cei care aveți propria afacere sau care trebuie să încheiați oarecum un anumit contract, o anumită înțelegere, o anumită asociere. Tocmai ce am văzut și din punct de vedere astrologic vi se recomandă să vă ascultați instinctul și să nu vă grăbiți. Cea de-a doua săptămână vine cu hamacul în care ți se simțiți nevoia de o vacanță
Și e și normal, pentru că în momentul în care vezi că parcă cum o dai nu-ți iese, e posibil ca în a doua săptămână chiar să vă luați vreo 2 zile libere, vreun weekend, pentru că simțiți că atât din punct de vedere mental cât și fizic aveți nevoie de un pic de relaxare, chiar dacă tocmai ce vom ieși din vacanțele de iarnă. A 3-a săptămână vine cu cineva de la distanță. Este cineva care se gândește la voi. Este o persoană pe care voi o cunoașteți, poate să fie un amic în principal, dar poate să fie și o altă persoană care stă cu gândul la voi. Și așa cum bine am văzut, prima jumătate e cum e, dar a doua jumătate se pare că vine și cu bănuți. Apare șansa să rezolvați o situație financiară care pentru voi este una foarte benefică. Ori niște bănuți, ori posibilitatea de a câștiga niște bani. Haideți să vedem cu ce energie intrați în această primă lună din 2026. Să vedem. Bun. Energia voastră, exact ce vă spunea și din punct de vedere astrologic, vă spune și această energie, prudență la locul de muncă, în dragoste, și se recomandă să economisiți și în general să fiți atenți pe cheltuielile fixe, să nu vă scape ceva. Acum, dacă mă întrebați pe mine, vis-a-vis de avem Marea Preoteasă, dar desigur întoarsă cu capul în jos, eu aș spune că e posibil să aveți senzația, energia voastră să fie una în care simțiți cumva că nu aveți capacitatea de a vă, cum să zic eu, de a vă exprima liber. Și nu numai liber, eu aș spune că și intim cumva ceva vă oprește. Există aici o reținere. Iar cu energia asta cel puțin se pare că intrați în această nou an și primă lună ianuarie. Haideți să vedem totuși ce ne spune și tarotul, să vedem ce vine pentru dragii mei din Vărsător în luna ianuarie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Ia să vedem. Hotărâți. Ia să vedem pentru ce sunteți hotărâți. Interesant. Zodii de apă, dragii mei. Zodii de apă, rac, cu precădere rac, pești sau scorpioni. Dragii mei, pe planul muncii aș spune că sunteți într-un moment destul de sigur în ceea ce privește cariera, în ceea ce privește locul de muncă. Sunteți foarte energici, vreți să munciți, aveți o putere de muncă atât fizică cât și mentală destul de bună. Cumva e posibil să aveți totuși pe cineva la locul de muncă pe care voi o percepeți această persoană ca și cum v-ar cam băga bețe în roate. E posibil ca această persoană să nu fie neapărat să aibă intenții rele, ci pur și simplu să fie foarte competitivă. Și lucrul ăsta să fie interpretat, să zicem, un pic greșit de voi. De asemenea, aș mai spune că e posibil să fie și vreun șefă, care se cam opune așa ideilor, proiectelor voastre, dar, cum am mai spus, e posibil nu neapărat pentru a te răni,
ar fi bine, poate e chiar un mod de a te ambiționa și mai mult. Adică nu trebuie să o luați strict ca pe ceva rău. Treiul de cupe, pentru că se vede că sunteți un pic afectați la nivel emoțional, dat fiind că avem numai zodii de apă. Eu aș spune că ambientul la nivel profesional este destul de mulțumitor. Chiar dacă la început, cum am mai spus, simțiți așa că parcă cineva are ceva cu voi. Dar voi faceți-vă treaba în mod normal, pentru că lucrurile e posibil să nu fie chiar așa cum le gândiți voi. Pe parcursul lunii, lucrurile se îmbunătățesc, ambientul se îmbunătățește și acest rege de cupe îmi poate spune că lucrurile se îmbunătățesc mai mult decât ai crede tu, chiar către sfârșitul lunii, și deciziile voastre vor fi destul de echilibrate, iar pentru cei care caută un job, e posibil să fiți ajutați chiar de o persoană mai în vârstă să găsiți ceva de muncă. Așa, per general, chiar dacă începutul lunii este un pic așa mai deranjant, pe parcursul ei lucrurile se limpezesc și chiar la sfârșitul lunii, mai ales pentru cei care aveți un ascendent în vreo zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, chiar aș spune că veți da dovadă de o maturitate profesională foarte bună și lucrul ăsta va echilibra situațiile legate de carieră, legate de muncă. Mergem mai departe și haideți să vedem pe partea asta a bănuților. Foarte multe cupe până acum, să știți. Se pare că atât pe plan profesional cât și financiar trăiți niște emoții puternice, niște trăiri, sau veți avea cel puțin de-a lungul lui ianuarie. Pe plan financiar, aș spune că banii pot sosi, pot veni în urma unei vânzări de ceva sau urma unei idei bune de a face bani. Dar cu atenționare, așa cum am văzut și pe plan astrologic, faceți totul legal. Nu vă hazardați în tot felul de artificii, în tot felul de situații îndoielnice. Pajul de cupe, iar avem zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion. Asta pentru cei care poate aveți, cu precădere pentru cei care aveți poate și un ascendent în aceste zodii, aș spune că aceste idei într-adevăr pot să vă aducă câștiguri. Nu știu, se pot încheia acorduri favorabile de-a lungul lui ianuarie, sau această idee vă poate ajuta pe voi să rezolvați vreo plată, vreo datorie. 9 de cupe vine desigur cu situații legate de investiții posibil și există șansa unei recuperări în urma acestei idei, să rezolvați o problemă financiară și în același timp poate să vă și recuperați niște datorii, niște bănuți sau chiar niște câștiguri, da? De niște bani pe care voi i-ați investit cu ceva timp în urmă. Cert este că pe măsură ce trece timpul și ieșiți din această primă jumătate a lui ianuarie, lucrurile se mai limpezesc, se mai așează și iau o turnură mai pozitivă. Mergem mai departe, haideți să vedem pe plan sentimental și începem cu cei care sunteți într-o relație sau formați deja o pereche. Dragilor, veți cântări tare bine, tare bine, tare bine. Unii dintre voi e posibil să vă aflați între două relații. Să fiți la mijloc.
să aveți un dubiu foarte mare, lucru care vă va da bătăi de cap de-a lungul lui ianuarie, doar că știți cum e, dacă voi n-aveți curaj, Dumnezeu are, Universul are, Divinitatea are, și către sfârșitul lui ianuarie e posibil ca unii dintre voi să aveți parte de o ruptură. Există o teamă de a decide, există o anxietate care te dă peste cap vis-a-vis de o alegere pe plan sentimental, relațional. Pentru că aici vedem cum se jonglează, dat fiind că vorbim de relații, atunci vorbim de două relații, de două lucruri. Dar se pare că ceva se va întâmpla la sfârșitul lui ianuarie. Este o situație pe care mie cărțile mi-o prezintă în acest moment. Astea sunt energiile pe care mi le prezintă cărțile și eu aș spune că poate apărea o schimbare bruscă, poate apărea o revelație bruscă, așa cum am văzut și din punct de vedere astrologic. E ca și cum ai spune o situație care nu mai rezistă și care trebuie schimbată, trebuie gândită serios. Eu aș spune că poate indica, așa cum am mai spus, rupturi, separări și chiar divorț pentru unii. Dacă în cazul în care nu vorbim neapărat de o separare, putem vorbi de foarte multe îndoieli. Foarte multe îndoieli și atât vis-a-vis de perechea voastră cât și de voi înșivă, da? Cumva parcă puneți așa sub o lupă cum, ce ai, cât ai, și vă dați seama, ajungeți la concluzia că ai două variante mari și late. Ori vine ruptura, ori se mai poate încerca ceva, dar e posibil să apară, este foarte posibil să apară anumite interferențe din partea unei a treia persoane. Acum, această a treia persoană, știți cum e, că, bun, poate să fie chiar o persoană din exterior sau poate să fie o persoană apropiată vouă. Este, ca să zic așa, mie clar, aici o să vă dea de cap. Dar oricum, cumva veți ajunge să vedeți lucrurile destul de clar, veți ști care sunt variantele, acum depinde de voi cum veți acționa. Haideți să vedem pentru cei singurei. Pentru cei singurei, un cavaler de spade. Aici, cu siguranță, probabil sunteți voi. Dragii mei dragi, este o situație la nivel sentimental care eu aș spune că nu știu, voi ați vrea să faceți ceva foarte, foarte rapid și într-o manieră, aș spune, cum să zic eu, un pic negândită. Nu știu, cred că sunteți prea critici. Prea critici cu voi. Lucru care vă poate e o critică destructivă. E posibil ca unii dintre voi chiar să aveți o conversație la începutul lunii cu cineva, nu știu dacă zodia Leu vă spune ceva, sau alte zodii de aer, Gemeni, Balanță sau poate tot Vărsător ca voi,
dar o conversație foarte, foarte directă, care e posibil să nu ducă, cel puțin la începutul lunii, să nu ducă nicăieri. Totuși ceva se întâmplă, începând cu mijlocul lunii până către sfârșitul lui ianuarie, se întâmplă ceva care vă dă speranțe, care vă ridică optimismul. Și trebuie să știți că se întâmplă foarte rapid. Foarte rapid. Chiar aș spune că la un moment dat această conversație, acest dialog destul de dur, e ca și cum n-ar fi existat la un moment dat. Pentru că se va întâmpla ceva ce îți va reda optimismul din punct de vedere sentimental pentru cei singurei. Avem un 8 de bâte care îmi indică faptul că pot veni, cum să spun eu, ori într-un mod foarte rapid, ori posibil să fie și o dragoste de scurtă durată. E adevărat, foarte plină de multă pasiune, de multă senzualitate, dar nu neapărat și de multe sentimente. Nu neapărat și plină de sentimente. Așa cum am văzut și din punct de vedere astrologic, nu sunt excluse întâlnirile foarte pasionale, dar știți cum e, pasiunea e una, emoția, sentimentul e alta. Pasiunea mai mult ne vorbește de atracție fizică, pe când sentimentul, emoția sunt niște trăiri intense, la nivel de suflet, la nivel de inimă. Așa că e posibil să aveți parte de un randevu, dar plin de atracție fizică, de multă pasiune și probabil de scurtă durată. Haideți să vedem acum și ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa în această lună ianuarie și care vor avea o anumită importanță pentru voi. Și avem litera Z, litera M, litera R, litera N, litera E, litera O, litera D și litera J. Ca și zodii, în afară de cele pe care vi le-am enunțat în lectură, aș zice că predomină zodiile de aer, la fel ca și voi, Gemeni, Balanță, Vărsător, zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn și, este adevărat, mai puțin, dar nu deloc, zodiile de apă, pe care oricum am văzut că ne-au ieșit și în lectură, Rac, Pești sau Scorpion. Haideți să vedem acum ce mesaje au îngerii pentru voi pentru această lună ianuarie, dragilor din Vărsător, și ce numere sunt importante pentru voi în această lună. Încă o carte, te rog. Încă o carte, te rog. Bun. Dragilor, o conexiune reciprocă care o conexiune reciprocă care poate să fie și pe plan sentimental, nu numai, dar care, nu știu dacă te va ajuta să obții oriceva. Poate să apară și o călătorie, vei tot încerca să mulțumiți pe cineva.
Și eu aș spune că de multe ori îndoiala sau o anumită teamă pot fi prezente, doar că mie mi-apare aici că nu ar trebui totuși să vă lăsați, să vă urmăriți scopul, pentru că sunteți dominanți, ca să zic așa. Sunteți într-o postură dominantă. Acum, ca și numere, avem 19, 10, 3, 29 și 11, care pot simboliza date sau orice alt lucru care pentru voi rezonează, cu care le rezonează aceste numere. Ca și mesaj îl avem pe Leuiah, care ne spune fructificare. Se pare că vei avea parte de o inteligență expansivă la care chiar va trebui să mulțumești divinității, pentru că te va ajuta foarte mult. Îl avem de asemenea pe Sitael, care te îndeamnă construcția universală, te va ajuta să îndeplinești, să duci la bun sfârșit o muncă și vei fi protejată în fața adversarilor. Este ca un îndemn, de fapt, exact așa cum v-am mai spus, de a vă organiza un pic și a vă prioritiza ceea ce voi vă doriți cu adevărat. Este anul realității, dragii mei, 2026, și începe în forță. De asemenea, îl avem și pe Reiael, care ne vorbește de o eliberare, de o îndepărtare vis-a-vis de anumiți inamici, atât vizibili cât și invizibili. Eu așa per total aș generaliza și aș spune că sunteți destul de protejați din punctul ăsta de vedere spiritual, divin, în această lună și de asemenea sunteți îndemnați sau vi se creează acele situații care să vă ajute să avansați, să vă ajute să vă puneți la treabă acele abilități cu care v-a lăsat Dumnezeu, cu care v-ați născut, poate, în așa fel încât să începeți să produceți, să producă efect. Lucru care nu este rău deloc. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi, pentru această primă lună de 2026. Eu vă mulțumesc că v-am avut alături, vă mulțumesc pentru urările de bine la celelalte lecturi. Eu, la rândul meu, vă urez la mulți ani și cu precădere celor care până la sfârșitul, începând de pe 21, până la sfârșitul acestei luni își vor celebra zilele de naștere. La mulți ani, dragilor, să fiți sănătoși, să fiți bucuroși și să începeți acest nou an cu multă energie, cu multă claritate și, desigur, cu multă poftă de viață. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!